Bine v-am găsit, dragi prieteni, la un nou episod de SimCity Utopia în atelierul lui Tudor. Nu căutați SimCity Utopia decât dacă vreți să mă căutați direct pe mine. Asta este numele seriei. Și numele regiunii este SimCity Marte, cred. Sau Marte, pur și simplu. Parcă, da. Și dacă abia ați dat click pentru prima oară pe canalul meu sau pe acest filmuleț, ar trebui să știți că suntem deja la al patrulea oraș, Riverbend, care o să schimbăm numele imediat, într-o secundă, nu e nicio grabă. Avem un oraș turistic, Câmpia Verde, care a fost la început un oraș pur rezidențial, care a devenit turistic în timp. Am scăpat de toate industria și toate utilitățile. Utilitățile regiunii acum sunt în Triunghiulești, orașul nostru care a extras foarte mult petrol și produce plastic. Lirește este totuși primul oraș industrial care l-am cam abandonat, sincer să fiu, dar e posibil să ne întoarcem în Lirești ca să-l terminăm, ca să spunem așa. Facem un sistem de transport mai inteligent. Până una alta să vă povestesc ce sperietură am tras, sperietura anului. Am intrat în SimCity și îmi spune acolo Welcome back Dimatud, Dimatud este username-ul meu. Please select a server. Asta a fost prima sperietură, m-am gândit de ce ar trebui să selectez un server atâta vreme cât m-am jucat până acum de fiecare dată și pur și simplu trebuia să dau resume sau resume și intram direct în regiune. Ei nu am putut să fac asta, am ales un server aleatoriu și bineînțeles că regiunea mea, frumoasă și muncită, cu ajutorul vostru, evident, a dispărut total. A fost sperietura anului pentru mine, dar, după cum vedeți, am reușit până la urmă să intru, am schimbat serverele pe Eastern Europe 1, acolo mă găsiți dacă vreți să vedeți. Și, de fapt, cred că e privată, dar am să o fac publică la un moment dat, după ce umplem toate orășelele și ne apucăm de great work. În caz că vreți să intrați, să vedeți cu ochișorii voștri ce am mai realizat pe aici. Asta dacă vă mai pot schimba, nu știu dacă se poate schimba, o să vedem. Până una alta, vă mulțumesc pentru toate sugestiile de nume pentru noul nostru oraș. Hai să intrăm înapoi. Sincer, dintre toate, foarte creative toate, vă mulțumesc încă o dată. Am avut o sugestie Industrial World sau Industrial Land, care a primit și câteva like-uri și cred că într-adevăr este cel mai bun nume. Singura problemă este că aș prefera să nu fie în engleză. Și primul lucru care l-am făcut a fost o traducere mot-a-mot, ca să păstrăm cumva același nume, mai că lumea industrială sau terenul industrial nu prea sună a nume de oraș. Așa că o să-i spunem Calea Industriei. Și cine vine pe aici știe că a venit pe Calea Industriei. Sau cine intră în regiunea noastră știe că va intra în Calea Industriei. Până una alta, dacă nu vă place, nu știu de ce tot zic până una alta, până una alta. Dacă nu vă place numele, băgați acolo în comentarii, băi, de ce schimbă numele băiatului? Pune înapoi Industrial Land sau Industrial World, că sună mult mai bine decât Calea Industriei. Dar gândiți-vă un pic, numele galaxiei noastre se numește Calea Lactee. Așa că mi se pare că e destul de cool să se numească Calea Industriei, un mic orășel care va deveni mare la un moment dat. Ăsta este planul cu Calea Industriei. Bani încă avem o grămadă. Dacă vă aduceți aminte, ne-am trimis o grămadă de simile-oane din Triunghiulești ca să putem avea un start cât mai bun. Și cred că primul lucru care l-am făcut a fost să dăm drumul la export, mai că nu prea exportăm nimic acum decât ceea ce creează zona noastră industrială, care, dacă ne uităm puțin pe zone, aproape că s-au umplut. Hai să ne uităm puțin și pe zona rezidențială, dar și aici stăm destul de bine, chiar și pe zona rezidențială, comercială. Un lucru care ar mai trebui făcut, nu de altceva, dar cine știe, poate ne ajută un pic la dezvoltare, cred că o să facem un feribot și o să facem și o gară pentru omuleții noștri. Și gara unde am putea să punem mai bine decât chiar aici, în zona comercială.
Așa că hai să-i dăm drumul, începem direct cu asta. Facem o găricică. Să zicem. Hai să tragem o străduță de aici spre gară, dacă putem. Da, se poate. Nu cred că trebuie să unim aici, e un pic dead end acolo, dar nu contează. Și imediat cum o să înceapă gara, o să înceapă și commuterii să vină în noul oraș. Alt lucru care am putea să facem este să punem un feribot. Poate din acest oraș o să ajungă mai rapid, cel puțin în Triunghiulești, care încă nu are feribot totuși. Până în Câmpia Verde are de mers o grămadă, singurul care e cât de cât mai aproape ar fi Lireștiul, care feribotul e un pic acolo, deci ar putea să facă exchange foarte repede. Sincer, sunt niște costuri care nu cred că o să ne ajute acum prea mult, așa că mai bine păstrăm doar gara deocamdată. Și bineînțeles putem să punem și un bus terminal. Și pentru simplu motiv că toată regiunea noastră este în partea aceea, cred că o să punem bus terminal fix aici. Ok. Și să punem și câteva stații de autobuz. E cel mai inteligent lucru. În caz că oamenii vor să vină la servici, nu cred că o să se întâmple asta. Hai să punem și aici unul. De ce nu? Și pe strada mare nu o să ajungă chiar toată lumea la autobuz, dar nu contează. Suntem conectați acum și cu Lirei, și cu Câmpia Verde, și cu Triunghiulești. În felul acesta, dacă cineva vrea să ia o vacanță de la atâta industrie, poate să se ducă liniștit în Câmpia Verde, ori cu trenul, ori cu autobuzul, cu autocarul, mai puțin cu feribotul. Exact ce vă ziceam, nu e atât de eficient. Avem deja în două orașe, dar dacă mai țineți minte din episoadele trecute, autobuzele ajung cam în 20 de minute, trenurile ajung în 8 minute și vaporașele ajung în 2 ore. Deci o diferență foarte mare, eficiență foarte mică, așa că nu o să ne concentrăm pe acest lucru deocamdată. Pentru că avem o populație destul de mică, așteptăm să vedem cu densitatea cum stăm. Hai să vedem. Da, încă e likely to move out, pentru că de-abia s-au mutat. Ușor, ușor o să ajungă la galben și după care o să treacă spre verde și o să se extindă. Și cred că atunci o să începem să punem în orășel și poliție, pompieri și tot ce mai trebuie, pentru că nu mai putem să facem sharing cu Câmpia Verde. Deja aceste două orașe sunt interconectate când vine vorba de tipul ăsta de utilități. Lireștiul le are pe ale lui și așa o să facem și în Calea Industriei. O să avem exact toate utilitățile astea aici, pentru că zona rezidențială o să mai extindem în partea asta, sau pur și simplu o să avem procesoare aici. Nu știu încă. Dar primul lucru, ca să ne apucăm de treabă, cred că începem cu petrolul. Ca să ocupăm zona asta, dacă vă aduceți aminte, pe harta resurselor aici avem petrol. Nu e foarte mult, e destul de puțin chiar, dar o să-l extragem. Avem și ceva minereu, ceva mai mult chiar. Și cărbunele este aici, dar ne-am hotărât încă de episodul trecut că nu o să le extragem, o să importăm cărbune, pentru că nu este foarte scump și la ce vrem noi să facem în orașul ăsta chiar nu contează dacă importăm niște cărbune. Deci hai să începem cu industria. City Specialization, mergem direct spre drilling și o să facem, cred că, 2 oil wells. Unul va fi aici și al doilea va fi mă gândesc aici. Nici nu știu dacă avem nevoie de 2. Nu cred că avem nevoie de 2. Dacă le extindem pe acesta până la maxim, s-ar putea să fie ok. Și oricum, da, cred că putem să extragem cu un singur oil well. Ce o să facem? O să punem pe o pompă. O să tragem și o străduță în partea asta, așa.
Și o să le punem mai răsfirat și în felul acesta o să ajungă pentru mai mult timp. O să le punem oricum pe toate. În triunghiulești sunt mult mai băgate una între alta, dar ca să salvăm loc, acolo avem o mulțime de petrol, o grămadă de petrol. Aici nu avem neapărat atât de mult, dar acest lucru nu contează neapărat. Important este că avem ceva. Și o să facem și o rafinărie. O să o punem chiar aici. Și deja avem plastic polymer. Să mai punem încă unul. Polymerizer, da, să se spune. Și am uitat aici că trebuie să punem și câteva autocare de astea, nu autocare, tiruri. Astăzi nu mai știu să mai vorbesc, dragii mei. Nu pare rău, e dimineață, m-am trezit. Nu chiar. Dar ok. Bun, am terminat cu petrolul și nu mai avem bani. Surprize. Am zis că o să ne folosim de trade port ca să putem să trimitem petrolul. Plasticul se pare că încă nu. Ba da, trebuie să fie pe partea asta, da, uite la aici. O să mergem cu plasticul și cu petrolul toate pe export deocamdată. Și pentru că nu mai avem bani deloc, ce o să facem? Hai să mai punem totuși un camion aici, ca să se miște un pic mai repede. Nu avem încă angajați nici aici. Dar asta ar trebui să se redreseze în scurt timp. O să mergem puțin pe Cheetah Speed, să vedem cum stăm cu orașul. Totuși nu vreau să trimit bani în continuu din triunghiulești. Vreau totuși acestora să fie de sine stătător până să ajungem la procesoare. Totuși este un oraș care va trebui să se susțină. Deci să scoată mai mulți bani decât să cheltuiască. Încă sunt closed, now hiring. Trade portul costă 1000 pe oră. Și aici costă 500 pe oră. Rafinăria costă și ea 400 pe oră. Deci 2000 doar de acolo. Acești minus 2000. Dar gândiți-vă că mai avem și transporturi, încă 300. De fapt, cred că dacă intrăm la bănuți, vedem exact de unde vin transporturi, 1000 și City Specialization 1000. Un pic de curent electric și un pic de apă consumăm, evident. Din taxe chiar nu avem cum să scoatem un profit acum, pentru că avem doar 600 de omuleți în acest nou oraș. Dar se pare că toate utilitățile au început să lucreze, ceea ce este foarte bine. Mai puțin fabricile, din păcate. No crude oil. Aș putea să import crude oil, sincer, dar prefer să se angajeze aici oil well. De fapt, cred că o să luăm o scurtă pauză până se angajează și se redresează puțin situația în orășelul nostru. Da, dragii mei, e o mică problemă, dăm faliment. S-a apucat să lucreze aici la oil well, făceam deja 2000 pe zi și nu știu ce s-a întâmplat, au plecat toți angajații, a fost vreo grevă ceva, nu știu ce s-a întâmplat acolo. Plastic producem, dar mai avem o leacă și terminăm și aici ce avem de terminat. Ne trebuie cel puțin 2 zile ca să umplem un container, nu un container, cum se numește asta? Un spațiu de ăsta unde stocăm, ca să putem să-l transmitem mai departe și nu cred că un împrumut ar fi cel mai deștept aici, pentru că ne costă mai mult și banii ăștia 50.000 o să se ducă imediat. Cred că trebuie să ne mai trimitem niște bani. Am hazardat puțin cu industria asta, nu produce foarte mult și pentru un motiv sau altul nu înțeleg de ce au plecat angajații de aici, abia ce aveam.
Dovada este că avem încă oil storage și nu are cine să-l transmită aici și să facă o preproducție și aici și așa mai departe. Până una alta. Come on, man, what the heck? Ne uitam la building density, vedeți că aici deja au început să se extindă în partea asta și să apară ceva mai mulți omuleți în orașul nostru, ceea ce e super ok. Din ce îmi dau eu seama, aici nu avem stație de autobuz și cred că ăsta e motivul. O să facem asta, o să redresăm situația. Hai, uite, hai să verificăm. Deci autobuzul ajunge în 8 minute, dacă ne uităm la trenuri ajung în 12 minute, deci e super ok. Și ceva se întâmplă aici la oil drill close now hiring. Come on, man. O să iau un împrumut. I accept. Ca să luați împrumuturi de 100.000, trebuie să aveți un Department of Finance în regiune, ceea ce noi nu avem încă. Cred că e ultimul. În rest le avem pe toate. Și mai încercăm o dată. Și dacă nu merge nici acum, o să trebuiască neapărat să trimitem bani din triunghiile. Pentru că ne-am extins un pic cam rapid pentru un oraș de 600 de locuitori. În triunghiile ăștia am făcut-o ceva mai... primul transport. Deja am făcut 75.000. Uitați și vaporașul cu transportul. În sfârșit a luat marfa, plecat-o, a dus-o. Și for some reason, man. Așa mai iau un pic și termin aici. Stocul, din păcate. Problema stă la furnizori, nu-i așa? Exact ca în industria reală, de obicei problemele apar la furnizori. Furnizorul nu poate să-ți trimite marfă, tu nu poți să produci la rândul tău marfă. De atunci tot supply chain-ul are de suferit. Am lucrat într-o corporație în project management și de asta știu cum merg lucrurile. Ok, tot nu vor să se angajeze aici pentru un motiv sau altul. Nu înțeleg de ce. E o zonă atât de frumoasă, cu mulți copăcei, care va deveni foarte poluată în scurt timp, sunt sigur. Încă nu. Dar o să devină în scurt timp, sunt sigur. Știm ce s-a întâmplat în Unghilești. Încă o problemă care s-ar putea să o avem în orașul ăsta, mai ales că o să ne extindem și pe minereuri și pe procesoare, o să mai deblocăm și alte dezastre naturale. Și asta va fi un pic problematic. Uite că facem bani în sfârșit. Facem bani, dar nu facem petrol. Asta nu e convenabil deloc. Și nu înțeleg de ce, nu înțeleg. Oameni sunt, clar, nu avem atâtea joburi cât sunt oameni. De fapt, asta putem verifica. Nu, iarăși am intrat aici. Hai mai bine la asta. Hai să vedem totuși. Total workers 364, total jobs 1400. Ok, deci mai avem nevoie de oameni neapărat în acest oraș. Cât mai aveți, măi, oameni buni până vă extindeți? Încă puțin, încă puțin. Ia uite cum crește happiness-ul. Asta putem verifica și de la approval rating, residential happiness. Ce aveți voi nevoie? There are good places to shop. Perfect. Nu avem decât low wealth deocamdată. Business is good. Shipments are profitable. We'll like the new city buildings. Bravo vouă. În sfârșit, în sfârșit. Hai că o să se redreseze situația în sfârșit. Și în scurt timp ar trebui să avem un boom de populație. Cred că o să ajungem undeva pe la vreo 2-3 mii. Cel puțin. Populația în triunghiulește tot de vreo 2-3 mii și zona e cam la fel de mare, zona rezidențială. Oricum, e destul de ok. Hai să vedem ce se mai întâmplă pe aici. Producing plastic. Ok, în sfârșit am început să facem treburile să meargă un pic mai ok. O altă curiozitate
cum stăm cu zona industrială? Încă nu stăm foarte bine. Nu știu exact la cât profit trebuie să ajungă, probabil pe la vreo 200, ca să înceapă să se extindă. Ușor, ușor. Ușor, ușor. Ușor, ușurel. Și hai să profit de timpul ăsta până se extinde zona rezidențială de una singură, să vă mai povestesc ce s-a mai întâmplat la campionatul mondial de Dota, acolo unde sunt premiile în valoare de 10 milioane și jumătate în total. Cred că locul întâi va lua undeva pe la 5 milioane. S-a terminat faza grupelor, au fost 16 echipe scrise în turneu. Primele 10 s-au calificat mai departe. A fost și un tie break chiar aseară s-a jucat. Și ce pot să vă spun, au fost niște meciuri extraordinare. Aseară am văzut un meci care a durat o oră și 20 de minute. Strategia băieților este cu adevărat absolut fantastică. Sunt totuși jucători profesioniști de Dota care asta fac toată ziua. Stau într-un Dota house unde se antrenează, fac tot felul de scrim-uri cu alte echipe și așa mai departe. Și meciurile devin foarte spectaculoase pentru că e o luptă pe viață și pe moarte acolo, literalmente. Gândiți-vă că totuși sunt o grămadă de bani în joc și cu cât te plasezi mai sus cu atât câștigi mai mulți bani. Cred că astăzi se joacă primele meciuri din faza a treia și ce pot să vă spun, săptămâna viitoare cred că vor fi finalele. Faza finală cred că va ține, nu știu dacă va ține o săptămână, dar din ce am văzut cum au fost pregătite meciurile astăzi, se vor juca doar 2 sau 3 meciuri. Până acum s-au jucat mai multe în același timp, deci practic toată faza grupelor, câte 15 meciuri de fiecare echipă, a durat doar 3 zile. Dar au fost niște zile extraordinare, vă garantez. Și pot să spun că am învățat și eu câteva lucruri, bineînțeles atunci când joci pub, nu poți să te aștepți să ai o strategie profesionistă, pentru că mulți jucători joacă jocul doar de plăcere, nu interesează aspectul strategic. Și ați văzut cum decurg pub-urile mele de obicei, ori dacă am o echipă destul de ok sau dacă ceilalți din echipa adversă sunt nubi, îi domin în ultimul hal. Dar să știți că mi se mai întâmplă să am și eu meciuri foarte proaste, bineînțeles, alea nu o să ajungă pe YouTube pentru că ori nu mă concentrez deloc la joc, ori fac greșelile esențiale la începutul jocului, ori pur și simplu nu joacă echipa bine, echipa mea, și atunci it's just a bad game. Nu pot să le pun pe YouTube pentru că nici voi nu ați avea de învățat nimic. Și hai căsuțelor, odată că nu mai am povești, uite că acum se extinde, perfect. Cineva mă întreabă ce face Bobiță, ce mai face, ce are. Bobiță e ok, tot ducem la veterinar, i-am găsit și un stăpân, dar din păcate încă e bolnăvior. E anemic, are de toate de fapt săracul. I-am făcut și câteva transfuzii de sânge, îi dăm antibiotic, mâncare de cea mai bună calitate, dar din păcate Bobiță nu pare să-și revină neapărat într-un ritm mai accelerat. Să sperăm că până săptămâna viitoare o să-și revină și putem să-l dăm noului stăpân. După cum arată puiuțul, care are doar 2 luni, pare a fi un pui de Saint Bernard. Deci se va face un câine foarte mare. Să sperăm că se va face, pentru că nu se știe încă starea lui de sănătate. Pare oricum să fie spre bine. Uite că facem și niște bani frumușei și asta din cauza transportului, dar și din cauza producției care o avem. Close now handling. Oh, come on, not this problem again. Bine, problema asta o să se redreseze imediat cum o să se extindă căsuțele noastre. Nu cred că s-au extins încă. Hai să ținem un ochi așa pe densitate. Uite ce o să arată în partea asta. Nu o să investesc încă în școli, chiar dacă asta o să ajute să se extinde și mai rapid. Apropo de utilități, hai să facem o scurtă verificare. Curentul electric stăm bine, cu apa stăm bine, cu canalizarea stăm bine. Cu town hall-ul nu stăm bine pentru că nu l-am pus încă. Și unde am putea noi să-l punem?
Aș putea să-l pun acolo, dar evit încă, nu știu exact unde o să-l pun. Am uitat de gunoi, am uitat complet de gunoi. Trebuie să punem un garbage dump. Partea asta e destul de centrală și cred că putem să punem aici, mai ales că vântul bate încolo. Și o să punem și un incinerator. Să scăpăm de gunoaie. Trebuie să fie ok acum și imediat acum o să vedem primul bloc că se extinde. Cred că o să punem un punct la acest episod. Am început cu zona industrială, sau nu neapărat zona industrială, că asta e zona industrială, dar am început să extragem petrol. Episodul următor cred că vom începe să extragem minereu și să ne extindem pe partea aia, dar nu uitați că avem nevoie de niște bănuți. Și după cum vă spuneam, au început să se extindă blocurile. Off camera o să le las să se extindă toate, ca să nu mai avem probleme de genul lipsă de muncitori. Și ia uite ce frumos, ce frumos. Back and for sale. O să vină o grămadă de oameni acum să se mute în noul nostru oraș, Calea Industriei. Și într-adevăr e o cale a Industriei, pentru că de aici vom extrage tot ceea ce trebuie extras, dar va fi și un oraș rezidențial, pentru că, nu știu, probabil sub 50.000 de locuitori. Dar nu vreau să am probleme de joburi atunci când încep să pun fabricile de procesoare, ci o să pun cât de multe pot ca să facem acel great work cât de repede posibil. Și deja avem 1000 de locuitori. Cred că ăsta este un punct bun de final pentru acest episod. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru vizionare, dragii mei, și vă mai aștept și la alte episoade în atelierul lui Tudor. Până data viitoare, numai bine! Pa, pa!